Copilărie la munte. Când am deschis prima oară ochii, m-am trezit într-o mare de verdeață. Îmi amintesc primii pași. Aveam numai câțiva ani. Primii ani ai copilăriei. Verdeață, flori, puțin mai sus ridicându-mi privirea, o margine de cer. Și alături un vârf de munte. Puțin mai încoace, un șir nesfârșit de copaci. Mulți brazi, cei mai mulți foarte înalți, având coroana rotundă. Mai încolo, în spate, o pădure. Frunziș nesfârșit, verde continuu, mai aprins sau mai șters. Este un colț de rai, colțul de lume unde eu am deschis ochii. Localitatea se numește Brăduleț și este situată în județul Argeș. Se află pe drumul ce continuă sus printre munți, pe Transfăgărășan, satul de munte care mi-a vegheat copilăria. Și aș putea spune că m-a ocrotit în permanență. A fost un ajutor spiritual, prin însăși imaginea de poveste pe care o evocă. Cei mai mulți turiști care vin prin zonă obișnuiesc să-l denumească un colț de rai. Peisajul e mirific. Râuri, izvoare cu apă naturală și vindecătoare, păduri foarte dese, aer curat și binefăcător. Și mai ales florile înmiresmate, care definesc peisajul în fiecare seară de vară. Oamenii de aici sunt extrem de prietenoși și bucuroși de noi cunoștințe, mereu cu zâmbetul pe buze. Îmi amintesc primii ani ai copilăriei, când bunica, tare mândră de nepoata ei, a început să mă prezinte vecinilor. Mi-a rămas întipărit în minte zâmbetele și vorbele duioase ale femeilor din acest loc de poveste. Eu, copil fiind. Dar ia uite ce fetiță frumoasă și ce ochi negri luminoși. Așa sunt oamenii din Brăduleț, primitori, plini de bucurie, indiferent ce problemă le-ar apăsa sufletul. De fiecare dată când pleci la plimbare, e imposibil să nu întâlnești un localnic care, indiferent dacă te cunoaște sau nu, îți dă ziua bună și te întreabă de sănătate. Aceasta este o amintire dragă sufletului meu, o amintire despre un loc de suflet pe care îl păstrez în minte și îl spun oricui și oriunde m-aș afla cu mare bucurie. Despre un colț de rai, o amintire din copilărie.